Deci un nou pachet după AliExpress. Am luat ceva întrerupătoare dintre astea cu touchscreen și cu Wi-Fi. Haideți să le scoatem să vedem mai exact ce este în colet. Deci despre asta vorbeam. Sunt fără nul, adică punem pe asta sus. Îl legăm la unul din becuri, condensatorul ăsta. Am luat două. Au fost la un preț și mai mic decât pe EMAG sau alte site-uri. Am deja instalate două. Sunt destul de mulțumit de ele. Își fac treaba. Mă ajută că dacă uit becul aprins dacă uit becul aprins la baie sau depinde, sau fara, sau intru direct pe telefon și o sting direct după telefon. Au fost în jur de 27 de lei 1. Au venit frumos ambalate. Aici un pic șifonat, da, de curier, adică na, acum e ok până la urmă. Haideți să vedem și aici. Am luat și siguranțe așa. Dar după cum se vede, astea de la EARU sunt un pic, el este ok, dar au venit așa simple, cum să zic eu, 16 amperi, deși pe ea scrie 32, ba nu, ce 16 amperi și asta trebuie să fie de 25, da, e bine, au pus bine, 25 de amperi. Scrie și aici. Acestea sunt siguranțele P1 sau nu știu cum să numesc. În fine, par ok. Avem aici așa celelalte siguranțe așa de la EARU. Și aici se vede, au venit mai frumos ambalate. Că asta vreau să zic. Au venit un pic mai ok ambalate. Mai protejate, așa să zicem. Și sunt așa, sunt de la Jota, 25 de amperi. Nu au gram de cupru pe contacte. Deci 25. Și asta, după cum se vede, îi de 16. Așa am luat eu. Am luat una pentru nul și fază la prize și una nul și fază la becuri. Am luat de 25 pe prize. Bun, deci astea cu asta și cu asta. Așa. Aici am mai luat, că vreau să pun la taică-meu ceva de genul simplu. Are Wi-Fi, are tot, a fost la un preț bun, până în 40 de lei cred. Să vedem cât de eficient este. Zice că are 63 de amperi. Înseamnă că avem o specificație pe aici. Deci se vede clar că are Wi-Fi. Da, pe cum se vede scrie aici, 63 de amperi maxim. Nu știu cât de rezistență are. Mai am încă una tot la fel. Și am testat-o și 63 de amperi. Am testat-o cu 4 kW jumate și deci am testat-o cu vreo 5 kW și
Nu a zis nimic, nu s-a încălzit nimic, adică a fost ok. Deși apare că nulul are, nu întrerupe nulul, întrerupe decât faza, din câte arată aici. Acum nu știu la siguranțele astea, nu știu, oare astea întrerup și nulul și faza? Vedem cum arată aici. Nu vedem și asta. Deci 25 cu 25. Prețul a fost același, 15 lei una. Să zic că 15 lei a fost pe aceea. Le-am luat cu ocupă mai puțin spațiu în tablou. Mi-am comandat și un tablou pentru ele. Sper că nu este tablou de jucărie. Haideți să-l vedem, să le facem final dacă e ce trebuie. Deci cam asta ar fi. Totuși am pus și șurubele aici. Asta ar fi cutia pentru ele. Ar fi din 6. Să zicem. Da. Este foarte mică. După cum se vede, vine... Nu are nici măcar... A fost mai ieftină, într-adevăr. Nu are nici măcar aici afișaj. Nu are geam să-l închizi. Adică o să rămână în siguranță pur și simplu la îndemână. Nu poți să închizi geam, nu are nimic. E pur și simplu așa, simplă. Dacă știam că e doar așa, dădeam 10 lei în plus acolo și luăm una frumoasă cu geam. Asta a fost cea mai simplă și cea mai... Deci nu are nici măcar acolo jos suportul unde să prinde siguranță, nu măcar pe la un din fier, îl are din plastic. Simplu. Cu atât că mi-e mai ușor și nu trebuie să mai dau gaură, în zid că o să dau gaură. Dar totuși, nu știu, o să vină firele că sunt pe spate cumva, o să vină tot pe aici, o să dau gaură cumva să trec în el. În fine, nu mai știu cât a fost asta, probabil până în 30 de lei pe aceea. Și ce am mai luat? Am mai luat un tester. Un tester auto. Nu știu cât de eficient este. Asta a fost undeva la 30 și ceva de lei. Pare o chinezărie ordinară. Totuși, na, e bună că să-ți faci treaba cu ea acolo, până toate sunt chinezării. OBD V519. Muva normală. Deci cam asta a fost. Cam asta am luat, să zic ceva ce mi-a plăcut și ce aveam și nevoie, cum ar veni. Astea nu am așa ceva și vreau să văd acum cam cum sunt. Vreau să văd dacă rezistă. Eu de obicei acum, da, de obicei să pun și normal, eu am 2 de 25 de alea normale. Și asta nu știu dacă rezistă. Nu știu dacă rezistă ea să pun și nulul și faza și să reziste tot la 25. Alea nu știu dacă se cumulează 25 cu 25, că sunt 25 pe nul, 25 pe fază. Diferența dintre ele, văd că astea au un pic de decalaj aici de la ER-ul. Haideți să le pun la fel. Să le pun exact cum sunt ele. Ba nu, ale amândouă au decalaj, dacă nu le întorceam cum trebuie. Deci ale amândouă au decalaj pe cum vine aici. Pe intrare, cred, da?
Intrarea ar veni pe sus și ieșirea ar veni pe jos. Deci ale amândouă au decalaj pe intrare. Au pinii mai sus. Și pe ieșire au pinii la fel. Par destul de ok. Sunt și un pic greuțe. Sunt chiar mai grele ca asta cu Wi-Fi. Asta cu Wi-Fi văd că are... Da, nu știu dacă e într-adevăr un pin aici de cupru. La fază. Bun. Cam asta este. Nu mai știu cât a fost comanda. Cred că în jur de 200 de lei. Eu sunt mulțumit din ce am primit. Vreau să văd și testul ăsta ce poate să facă, dacă e bun de ceva, dacă sterge erorile, dacă... În fine. La banii care am dat pe el e o jucărie.